Hai, Cristi! Hai, Cris! Melania, lasă-ne, da? Hai, Cristi! Gabi! Da, dă-te, Melania! Hai, Madalin! Hai, Madalin! Hai, Cristi! Ai pierdut faza! Hai! Cristi, mișcă-ți fundul zăpadă! Fără frică, bă, da? Îmi face rău de tot, Cristi, unde-i mare. Hai, Cristi! Hai, ce frică! Hai, bă, odată! Gata? Hai, bă, pe amândoi acum! Haide! Stai, Mela, nu mă băga în zăpadă. Foarte în aer, ai văzut, Gabi? Stai, că s-a dus mai în spate. Da! Haide! Haideți! Gabi, dă-te, gata! Da! Gata, gata! Mela, ce faci? Nu mai văzut cum am